Cu droguri. Cine, mă? Mus, de peste apă, Cucu, Cosma. Eu legat? Eu dus, mă, era și din Ilva. Unde i-a dus? La puscărie, la Ghela. La Gherla? Acolo, în Zăpătări, n-ai văzut? Așa departe? Păi cu ce mai vin sărași înapoi? E prost, cu autocarul. Marș pe Pacu. Mă, de bolândule. Nu, Nu se mă. mai ai, 2009. N-am știut, mă. Mă zic că au fost cu fărină pe nas. Eu am venit la mine acasă, pe fata lui Ana. O tras pe nas? Hai de pula mea. Și Au pe... găsit droguri prin casă, la mus. Pe ce o tras pe nas? Fărină ca la Pancove. Ca la Langos. Eu Bă, măcar... farina nu-i drog, mă. E, Nu. e aliment. De aliment? Cum îi zici la... Așa și-o trag pe nas? Se va îi, pe lingură. Coca... Cum poza să numesc asele? Se va îi. Cocaină? Cocaină, vezi? De asemenea cred că le trag. Iară bei, mă, că tu n-ai voie să bei. Nu, că nu, n-am mai bog, e cu mine, că a venit fratele meu din Germania. Da? Și tu Să da... meargă de lume. Unde? În Iza. În Nimigea? Au dat o casă veche, ai fost? Pe tot lucrurile așa, de când dracu lucrurile la casa așa? M-am gătat cu acoperisul să ia sămână. Așa, mă, ce faci? Mâine trebuie să avem de cosit, că e mare iarba. Da? Nu știu că ai scăpat cu ochiul ăsta la albastru. Am scăpat, dă-l în posnă de ochi. Dar care e poza totodată? Lui Danila Benzi? Nu, mă. Secret. Nu spun că păstrezi Mai și zic că ție. e rău de gură. Îți trebuie și ție să-ți dai după aceea. Dă-l în poză, că nu-i bolând Anton.